Mă tot gândesc la asta. Mi-a luat atât de mult timp să obțin o perspectivă. Am început prin a simți că ceva era greșit, dar nu mi-am putut da seama ce anume. Mi-a fost frică și mi s-a făcut rușine. Așadar, am păstrat acest secret. L-am păstrat pentru atât de mult timp încât povara a devenit prea grea să o car. Dar acum înțeleg și primesc ajutor și susținere ca să mă descurc cu aceste lucruri. Uneori mă gândesc ce i-aș dori celui care am fost eu în tinerețe și doar îmi doresc să nu se fi întâmplat deloc.